dă-le energie. Ce energie să le-am dacă le-am dat toți banii care aveam? Care aveam? Dar zi dacă pot să le mai dau. Deci noi am dat mâncarea lui om VIP și nici măcar n-am mâncat. Pentru că nu are celălalt mâncarea o VIP. Că ăsta nu poate să pregătească și el mai repede paella. Cât de greu o fi? Hai că îi pregătesc eu paella. Păi cred că deja a luat-o unul dintre ei. De stă și face în continuu. Știu că aștepți, domnule paella, dar ce să fac dacă ăștia nu se mișcă? Parcă vrea să-i concediez. Domnule, băi, dar e VIP, da. E îmbrăcat, are ceva la ochi, de zis că e pirat. Tartă cu, mamă, da. Livrez și o mâncare, vin 3. Poate cere unul sau de zeamă. Nu am pus așa ceva în meniu. Mi-am nevoie de 2. Hai să tu ce nivel ai? Ce nivel? Tartă cu. Poți să faci. Deci ascultă-mă, poți să faci tartă cu ouă, dar să faci o paella nu poți. Am nivelul 5. Bravo. Doamne. Da, că a lăsat ăsta bănuți. Eu. Nu poți să faci paella, dar poți să Ia, dacă faci eu iau biscuit de omar. Omar, 23 de bani. Ia, completează a doua zi. Fata asta pleca cu meniul. Fata Ciocolată caldă, biscuiți cu creveți sau rulouri de vară. Pur rulouri de vară. Curry, rulouri de rață, tăieții ramen sau cinemorol. Ok. Dacă eu ți-am spus ție să faci paella, tu de ce nu faci? Știu că practic vorbesc cu pereții cu ăștia. Dar n-am ce să le fac. Fac eu paella. Dacă paella nu fac. Acum faci paella? Îți arată jos paella? Nu. Mi-arată cheeseburgerul. Păi normal că nu faci paella dacă ți arată cheeseburger. Vă rog frumos, o masă pentru 2. Da, te rog eu frumos să alegi ceva greu de făcut ca să îi facă și ăsta paella asta mai repede. Încă un client. Fac, Doamne, paella eu. Aveți răbdare, doamnă, că aveam ceva în mână. Ia uite. În sfârșit am făcut paella. Să nu fac eu paella. Fac paella. Da, dar până o faci paia. Unde fac paella? Puteți să nu mai veniți atâția? Acum mi-a 5 ani să iau plata cu cardul. Așa. Alexi, duci tu băuturile la VIP. În sfârșit mănâncă și paella. Doamne! Îi văd și pe ăștia cum pleacă. Plăcere turcească, ia vezi. Clientă VIP. Faci și tu mai repede, domnul? Domnul. Sucul de mere. Bum, bum. Bum, bum. Cine a comandat cafea? Uite, doamne. Cafea, doamna de la VIP. Nu, doamne, de la VIP. Încă nu le-ai luat comenzile ca să le... Nu sunt suficiente. Clientul VIP mai vrea ceva, cred că. Bă, vedeți că mai aveți ceva de făcut. Voi ce faceți? A lăsat cu cardul 22 de bani. Ți-am zis eu că e bogat. Eu... Mamă, bani. Deci cana asta a venit cu toate prietenele VIP. Taco. Mi-a dat un taco care nu-mi place. Suc de Taco. port. Ia vezi, Alexia. Taco cu ochi, poate. Haide că am cade asta. 18. Portughișii. Cum ar fi să comandi ăștia de la VIP doar sucuri și pe aia să pleci? Da, pe dat aplicat.
Cine vrea, domne, așa ceva? Cine vrea pui? Chifte. Că mă doare și spate. Cine vrea chifte? Că mă enerva. Chiftele, bă. Chiftele, cum se zice? Pe uite, uite-te pe aici. Că eu nu știu. Uite, doamne, asta vrea chiftele. Croissant, crochete, salată italianească. Te ții pahul. Bum, bum, bum. Hursecul. Nu vrea nimeni hursecul? Bum, bum. O fată a luat amândouă mâncări din tavă. Bun, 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 e bun. Bun, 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 bun. La, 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 la. Bun. Așa, biscuiți cu creveți, omletă. Așa. Păi cu creveți. Iau băuturi. Eu ales frigiderul sa mare. Suc de portocale, suc de ananas. Iar suc de... Bun, bun, bun. Brrr. Așa. Doamne. Fritură vrea. Ok. Așa. Orez prăjit. Orezul se prăzește. Cine vrea dintre Dacă- copii dacă- pâine cu Azi, usturoi? dacă s-a numit orez, dacă nu se prăjea, nu se numea Dar eu orez. nu înțeleg pe unde e copilul care vrea pâine cu usturoi. Ce ați pe bănuți eu? A, uite, omletă. Bă, dar unde-i copci? În fine, eu vă zic doar așa. Dacă vreți partea a doua a videoclipului, dați subscribe și like.